Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Skywars. O să stăm ceva pe aici, pentru că momentan sunt doar 700 de player pe Skywars. Sper să mă aud mai bine, pentru că am făcut o schimbare. Și acum am observat că televizorul meu este pornit, ceea ce nu trebuie, măcar să-l duc și mai încet. Stați puțin. Telecomanda am pat. Da, să-l dau așa. Ok. E cineva lângă mine și nu pot să scap de el. Că îmi pare că are ouă sau ceva. Dacă nu, ori ăla, ori tipul ăsta e lângă mine. Cine nu înțeles? Ok. Marshmallow. Pare că n-are blocuri, săracul. Sau oacu. Ăla n-are pantaloni. Uite-l. Ce spuneam? Să zică și el că s-a fecat. Ia uite și ăsta. În pana mea. Și efectiv n-am cum să plec de aici. Așa că să stăm la noi pe insulă. Ce enervant. Mai trage că dăm săgeți așa. Parcă am doar cu Power 3 pe aici. Da. Câte săgeți am? Una. Pac. O singură șansă. Yeah. Am 4 săgeți. Yes. Am 2 săgeți. Hai să încercăm. Pentru că n-am ce face. Hai să mănânc ceva. Știu că n-am ce face cu o sabie de piatră, dar încerc.
lucruri noi. Fuck. Unde tu mi-e intrarea aia? Fucking Christ. Nici măcar o inimioară nu iau lor, fac. Stăteam ca prost, nu l-am atins. O veni cineva la noi. Sper să nu vină aici. Sper. Ok? Fuck. Sper să se audă ok, pentru că mi-am dat pop filterul meu vechi jos. Pop filter, care e făcut de mine. Am avut o pânză, am luat burete și am reușit să fac ceva. Și este destul de bine. Bine care... Și am aș pe el. Lasă-mă, frate, în pace. De fapt, nu trag în ăla, că pe aia e grav. Nu poate să plece și el în centru. Fucking Christ. Nu știu dacă are altceva mai bun de făcut decât să mă bată pe mine. Ok. Ok, ești în bani. Du-te și culcă-te. Fugi cu sabia aia. Mai suntem de jucători. Eu ușă cu pamfletul ăsta, care e full diamond aproape. Aproape. Mi-ai lipsesc pantalonii și eu asta cu arcul. Asta ce așteaptă, mama mea. Uite, mai stă mult. E nervant. E că nu mă poate nimeni de destul de mult. Fucking Christ.
Pop filterul de am tot acolo. La mine. Ok. Mi-a picat pentru că nu stă foarte bine și am dat în el. Sper să se miște ok pe filmare. M-am intrat în OBS Classic și cum am eu aproape 200 de FPS-uri, am băgat acolo să-mi ia din ele vreo 20. Și sper să se miște mai ok. Am vrut să bag 30, dar pe filmare se vedea extrem de bine. Numai eu nu puteam să mă joc pentru că aveam un lag infernal. Când o să am și eu mai multe frame-uri, peste 200, atunci mai încerc și alte. Și ne jucăm tema cu asta. Ce skin are tipul ăla? What the fuck? Pixel. Mi s-a oprit sunetul din Minecraft. Oh my god. What? Cred că am eu lag. Nu știu. Nu văd pe aici. Ok. Nu cred că era bine. Ce-am făcut? Ok, mi s-a oprit sunetul din Minecraft. Cât am filmat? Am 12 minute. Ar trebui să-mi iau 2 monitoare, că îmi pierd nervii așa. Ori mi-au 2 monitoare, ori mi-au un HDMI și îmi conectez laptopul ca al doilea monitor. Pentru că chiar se poate. Triolo, fratele meu. Ce naibii? Fucking kidding me? Țineam câte râlul și că mergeam cu shift-ul. Cred că o să vă postez și un episod de CSGO cu un prieten de-al meu. Cred, nu știu. Să vedem dacă are chef. Ori postez singur, nu știu. Vedem noi. Sper să se audă microfonul destul de tare. Pentru că nu-mi place să țip, adică să vorbesc așa, pentru că mă aud vecinii. Pentru că stau la casă. Da. Salut! Am lăsat câte chestii am lăsat aici.
Sper. Fuck! De ce? Atât de prost. Și puteam să câștig, că eram full. Îl băteam pe ăla fără probleme. Pe-am sabie cu Sharpness și cu Fire Aspect 2. Le spărgeam. Ok. Oh, fix mapa. Urăsc. O urăsc. Dacă vă întrebați cine a intrat pe ușă, a fost tatăl meu. Îmi mir cum de n-a spus nimic. Cred că a crezut că vorbesc cu Robi. Cred. Dacă vă întrebați cine este Robi, v-am mai spus că este prietenul meu cu care joc CSGO. Dacă vă întrebați, nu am CSGO-ul cumpărat, este CSGO Warzone. Cum ar veni un CSGO beta, te poți juca numai pe servere non-premium. Și nu scrie non-premium, scrie non-Steam. Da. Eu pe acesta pentru că prietenul meu vrea de mult să joace CSGO cu mine, dar nu aveam cum. Că da. Trebuie să-mi cumpăr și CSGO-ul. Diamond. Pentru că de ce nu? Hai mă, nu vine nimeni. Mamă, cât ori colindat ăștia. Mă plictisesc aici. Stă cu Waterloo. Nu mai am bulgări. Gata. Căzut și ăla. Unde-i ultimul? Oh! Print screen. Am filmat 20. Ok, fraților, cam acesta a fost episodul din Minecraft Skywars. Eu am fost Ian și m-am dus, pa, pa.